Salut! Și bun venit la al 13-lea episod, care e tot și ultimul din seria Case în Minecraft. Să vezi. Nu-mi plac chestiile astea, cum să nu-mi plac chestia asta. Este simt că se întâmplă chestii ciudate cu Minecraft-ul meu. Gata. Acum să vedem. Știu ce să fac, o cameră de encantat. Magie. Asta m-a întrebat mama mea, că ea nu știe ce e encantatul, îți magii pe arme. Copii hăteri. Gata. Va fi una cam micuță. Gata, am pus așa locul de encantat. Un dormitor. Știu, încerc să joc un covoraș mic. Știu cum să fie căputul. Fac și un covoraș, mami. Ok. Mi-am făcut un cofăr. Să vedem, acum ce să facem în bucătărie. Am uitat un lucru. O masă. Cum am uitat de o masă? Gata. Acum să pun spray. Și cum se scrie cuțit în engleză? Am să scriu în română. Nu pot. Filmez acum. Nu pot să mă opresc. La revedere. Dar n-am terminat, mai trebuie să fac ceva. Scuze că am închis, greșeală. Superb! Am terminat! Toată casa! A durat ceva timp, dar am reușit să o terminăm. Uitați casa. Dacă vreți, o puteți face și voi. Bine! La revedere!